Alegerile din 28 septembrie pot oferi Moldovei două scenarii de viitor. Unul în care partidul de guvernare PAS continuă aderarea la Uniunea Europeană și proiectele începute, și altul în care la putere ajunge o coaliție pro-rusă dintre blocul patriotic și blocul Alternativa. Vom analiza diferența dintre două scenarii pe câteva planuri. Ce înseamnă asta pentru nivelul de trai al cetățeanului, ce înseamnă asta pentru economie și ce înseamnă asta pentru stabilitatea țării. Dar înainte de a trece la aceste teme serioase, hai să vedem cine sunt liderii acestor două forțe, PAS și blocurile de stânga. Capii de listă ai Partidului Acțiune și Solidaritate sunt Igor Grosu, Dorin Recean, Doina German, Nicu Popescu și Marcel Spătari. Igor Grosu e președintele Parlamentului, membru al PAS din 2016, participant activ la protestele contra regimului Plahotniuc. Dorin Recean conduce de 2 ani și jumătate Guvernul Moldovei, perioadă în care au fost deschise negocierile de aderare la UE. Doina German e vicepreședinta Parlamentului, șefa Comisiei Relații Externe. Nicu Popescu e fost ministru de externe, inclusiv în 2022, când a avut raport substanțial la obținerea de către Moldova a statutului de țară candidată la aderarea la Uniunea Europeană. Marcel Spătari e fost ministru al Muncii și Protecției Sociale, care a gestionat programele de compensații și creșterea salariului minim. Capii de listă ai blocului Alternativa sunt Ion Ceban, Alexandru Stoianoglo, Ion Chicu, Marc Tkaciuc și Gaic Vartanian. Ion Ceban e primar al Chișinăului, fost membru al Partidului Comunist, fost membru al Partidului Socialist, actual membru al Partidului MAN. În pofida ambiției de a participa într-o coaliție care să conducă țara, municipiul Chișinău nici în septembrie nu reușește să voteze un buget pentru anul 2025 din cauza incapacității lui Ion Ceban de a negocia cu consilierii socialiști sau cu cei din PAS. Alexandru Stoianoglo e fost procuror șef, în perioada căruia mai mulți hoți au ieșit din închisori decât au intrat. Iar dosarul Culioc nu a fost pornit pentru că ar fi fost un joc politic. Ion Chicu e fostul prim-ministru care a jucat nunta fiului în pandemie sub protecția Serviciului de Pază a țării. Marc Tkaciuc e coautor al planului COSAC de federalizare a Moldovei, fost consilier al lui Vladimir Voronin. Gaic Vartanian e fost deputat socialist care a trecut la Partidul MAN în 2022. Capii de listă ai blocului patriotic sunt Igor Dodon, Diana Caraman, Irina Vlah, Vasile Tarlev și Zinaida Greceanâi. Liderul Partidului Comuniștilor, componenta blocului, Vladimir Voronin, e ascuns pe locul 33 al listei blocului patriotic. Igor Dodon e fost președinte al Moldovei, cunoscut pentru suspendările de o zi care permiteau regimului Plahotniuc să ignore existența acestuia. Tot el a primit din mâna oligarhului Plahotniuc un pachet negru cu calendar în care nimeni din Moldova nu are idee ce era. Diana Caraman e deputată comunistă, coautoarea proiectelor de lege privind agenții străini și delimitarea votului diasporei. Irina Vlah e fost bașcan al Găgăuziei, cunoscută pentru utilizarea în campanii a fotografiilor alături de Vladimir Putin. Vasile Tarlev e fost premier al Moldovei, decorat de Vladimir Putin cu Ordinul Prieteniei în 2016. Zinaida Greceanâi e fostă prim-ministră, autoarea apelului din aprilie 2009, în care amenința protestatarii cu vărsări de sânge. Toți liderii celor două blocuri de opoziție au fost deja perioade lungi la putere, au arătat moldovenilor ce pot și cum înțeleg să conducă țara. Nu propun nimic nou. Acum să vedem ce va însemna victoria acestor blocuri pentru stabilitatea țării, pentru economie și pentru nivelul de trai al populației. Sub conducerea PAS în ultimii 4 ani, Moldova s-a bucurat de o perioadă stabilă și pașnică. În pofida multiplelor știri false, țara noastră a avut o politică corectă și previzibilă în contextul războiului din Ucraina. Iar în interior a fost asigurată stabilitatea în Transnistria și Găgăuzia. Provocările cinice ale Rusiei din domeniul energiei au fost rezolvate cu suport european, iar instrumentele de șantaj energetic sunt rând pe rând eliminate prin decizii care au dus Moldova la situația când are alternativă. Blocul patriotic și blocul Alternativa, în cazul în care vine la putere, va pune Moldova automat într-o situație dificilă cu Ucraina, România și Uniunea Europeană. Lideri ai ambelor blocuri sunt incluși în baza de date ucraineană Mirotvoreț ca agenți ai Rusiei. Igor Dodon e cunoscut pentru expresia "nașul Jereadam", adică ai noștri sunt deja aproape, cu referință la înaintarea armatei ruse pe teritoriul Ucrainei. Ion Ceban are interdicție de intrare în România pentru că e un pericol la adresa securității naționale a țării.
Alte persoane din acest bloc sunt în liste internaționale de sancțiuni. Ion Ceban și Irina Vlah sunt susținători și participanți activi ai referendumului ilegal din Găgăuzia, în care s-a votat independența regiunii în contextul ocupării Crimeei de către Rusia. Venirea la putere a coaliției dintre aceste două blocuri înseamnă imediat izolarea Moldovei, creșterea tensiunilor interne, lucrul statului nostru în folosul Rusiei. Ce se va întâmpla cu economia Moldovei după alegeri? Dacă va câștiga PAS, țara va continua pe calea începută de aderare la Uniunea Europeană. Prin acest proces putem atrage fonduri semnificative care să aducă investiții în infrastructură, echipamente, reforme necesare dezvoltării statului. În contextul războiului din Ucraina și instabilității regionale, procesul de aderare e o sursă clară de stabilitate economică, investiții și optimism. Un guvern PAS cu suportul președintei Maia Sandu ar avea capacitatea să ajute țara să treacă peste provocările cinice ale Rusiei, așa cum a demonstrat că poate în toți anii precedenți. În cazul în care blocurile de opoziție vin la putere, chiar și Igor Dodon recunoaște că va fi foarte greu și că va trebui să strângem cureaua. Este evident că procesul de aderare la UE va avea de suferit când decidenții de la Chișinău vor fi Igor Dodon, Irina Vlah și Ion Ceban. E de văzut ce vor face țările vecine în momentul în care la putere ajung forțe vădit dușmănoase și care emit pretenții teritoriale atât Ucrainei cât și României. Gama de opțiuni de răspuns e foarte largă, de la oprirea transportului de energie, blocarea comerțului și până la îngreunarea circulației cetățenilor. Nimeni în Europa și niciun vecin al Moldovei nu dorește sub coastă un nou Kaliningrad. Iar dacă moldovenii vor vota democratic pentru un astfel de viitor, vor trebui să achite și costurile. Este Moldova la moment atât de puternică încât să amenințe Ucraina și România? În fine, ce va însemna fiecare din aceste căi pentru viața omului simplu din Moldova? În cazul unui vot pentru PAS, proiectele începute vor continua. Statul va putea finanța deficitul bugetar și va putea menține și să crească plățile sociale și salariile publice, asigurând și un nivel de consum care să ajute economia. Proiectele de infrastructură finanțate de Uniunea Europeană vor continua și vor aduce bani și locuri de muncă în țară, relația cu țările vecine va fi foarte bună, iar comerțul va fi liber și deschiderea oportunităților de export în Uniunea Europeană va continua. Procesul de aderare la UE va face Moldova și mai accesibilă pentru investiții, turiști, dar și pentru diaspora. Dacă la putere vin cele două blocuri proruse, viitorul guvern va avea în față mari probleme legate de finanțarea bugetului. Nici nu este clar dacă aceste două blocuri sunt în stare să negocieze un guvern, pentru că în Consiliul Municipal Chișinău, unde MAN și socialiștii pot face o coaliție majoritară, lucrurile stau pe loc, iar orașul nu are buget pentru 2025, nici în septembrie. Cum vor asigura acești axacali putiniști țara cu energie în iarna viitoare? Cum vor negocia cu Ucraina și cu România tranzitul de gaze, electricitate și produse petroliere? La aceste lucruri nimeni nu se gândește și răspunsuri nu sunt. Alegerea din 28 septembrie este simplă. Alegem continuarea dezvoltării sau revenirea hoției și stagnării. Alegem continuarea aderării europene și suportului internațional sau revenirea la izolare și conflicte cu vecinii. Alegem bugete de aderare și investiții europene sau sărăcie și hoție din bugetul național. În 4 ani PAS a demonstrat: nu furăm, nu trădăm, suntem parteneri de încredere pentru țările vecine și Uniunea Europeană. În toată activitatea politică, Blocul Patriotic și Blocul Alternativ a demonstrat că fură, se vând unii pe alții, se trădează și nu sunt luați de nimeni în serios.